Salutare și bun venit la un episod de Counter. Aici împreună cu prietenul meu Andrei. Hai vă scoateți armele. Avem aici o mapă, nu este mod, este o chestie șmecheră. Mapa e făcută cu command blocuri, dacă îl vedeți acolo pe acel. Stai Andrei, nu tragem, că vreau să le arăt abonaților command blocul de acolo. Uitați command blocul. N-am făcut eu mapa, am făcut-o eu cu Andrei. Nu Andrei? Hai să vă arăt și chestia aia care se numește comanda. Nu, comanda, bă, vreau să le arăt. Nu trage, că dacă tragi te-am fript. Dacă vreți, o fac. Dacă vreți și voi această comandă, nu pot să click pe el. Click pe shift. Păi trebuie să fii creativ. Trebuie să fii creativ. Nu se vede. Aceasta este comanda, cea de aici. Aici este comanda, taci-mă dincolo. Am scris și aici ceva de genul ăsta, welcome to Pigo. Așa, aceasta este comanda dacă ați copiat-o bine, dacă n-ați copiat-o, nu bată. Hai să luăm, să iau blocurile astea de trebuiesc. Să dau clear. Să dau șutare. Nu mai trage, bă, că-ți consum glanțele, idiotule. Am 3 stacuri. Aceasta trebuia să fie ai ofenderele și M3-urile astea, enderperlele. Andrei, știi că... Da, perlă. Ăsta care am breaking o să fie... Sniperul? Știu, mă. A, nu are Infinity? A, nu are Infinity? A, nu are niciodată. Bă, da, ia arată spaltul, să vedem niciodată. Vino încoace! Acum. Dacă vrei poți să tot, doamne. Ia dă. Cam două, nu știu. Două snipere niciodată? Tu la tine vei. Că ți-aș gurița mea. Să alunarea. Ia după ăla. Mersi. Fugi mă că trag cu M4. M4? Păi stai să ajungă la puse la bază. Aia e baza lui. A, da, a lui n-am făcut-o prea bine. Uite, mă, asta e baza ta, proste. De ce ușa încuiată? Ce ușa încuiată? Uite, asta e baza ta. Am pus aici așa că erau zombie înăuntru. Ce bază? Că le-am trăizați. Ei. M-am închinuit să facem mapa. Fugi, măi! Plecă, bă, nu mai trage, că vreau să fac bază, ce dracu faci? Asta vreau să-l ajut și mă trage mine. Bulangeu, vreau să zic. N-am niciun întâlnă cop, nimic. Decât Forța, tati! Hai mă uite la bază ta și mă duc și la baza mea. Și apropo, am dat să nu putem să nu ne luăm nimic după creativ, că itemele astea puteți să le iei și după creativ. Și se puneau iteme de-astea, așa, arme. Hai Andrei. Normal, 2, 3 ori, 2, 1 și sau facem picurele, doar nu. Poate că o hârtie piatră să vedem care începe să zici că 3 de roșii. Piatră, e foarte. Mai luat. Hai. 3, tu 3. Încep. Mamă, dar gândesc că nu te luat bine. Nu te duc. Mai jos. Comanda am luat-o după Și că dau cu bombe. Usite.
Un site. Știu, mă. Mamă, ce tare! Da. Asta nu știam. Bine, nu știam, că eu am făcut-o. Dar uite cum se vede asta. Băi! Noi nu putem să coborăm. What the heck? Ai viață infinită? Nu! Pia, că mor. Ți-am zis că mor. Bine că e faza asta că... Avem chip inventory, true. Într-un fel, da. Blue team albastru, hai să... Ce bravo, Andrei, bravo. Nu înseamnă deja... Deci aveam ținta pe tine, copil, și mi s-a dus direct în cur. Eu mă, că nu tragi decât în jocul mai bine. De când vă trag. Decât în joc. Ce-a fost asta, mamă? Nici măcar nu s-a de nu? S-a luat de aici? Am tras în tine. Nebunii! Oh, shit! Vin cu întreg după tine. Vino. Cum? Eu după ei. Vino. Vin cu întreg acum. Curticăi, unde sunt? Curticăi! Ți-am zis că între ăsta e puternic. Am dat mai meni cu am trebuit să te scoată. Fucking god. Ce să spune pizza? Gata. Nu vor pentru mine, ce să mai omor de 2 ori. Nu mai să omor și eu. Dacă nu pot să trag, nu știu ce am. Ce am apăsat? Nu, te dădeam click, dădeam tot ce puteam. Dai click! Click. Doamne. Hai, dacă mi-ai portă poate. Ia-te hârtie, fac hârtie. Hai, spawnează și tu. Mă spawnești. Stai bă, cum să așa. A, da, tu ești pe jos, nu? Da. Bă! Mamă, ce asta dau? Bă! Hai, vezi că-s blue team. Nu face chestia aia când cabinea. Da, erori la calculator. E uitat la 203. Da, știu. Cine e puteam să te aici? Ai văzut cum face când ajunge un glonț la tine? Mamă, unde trag? Uite și n-ai văzut? Cu ce dă? Mare trag! Într-un fel de trag, văd. Ceva. Eu vreau să merg. Din câte și-a turmei din mereu. Uite eu! Te-am luat și eu pe tine odată. Te-am luat și eu pe tine odată. Așa. Hai să la tine tău, te-n capul tău. Că ăsta e canal de M-Doctor. În 3, păi da, cam un grămadă aici. În vreo 0. Ba da, mă, de-am 3 stick-uri de enderperle. Hai să dau pe dificulty, normal. Ce avem mâncare din inventar degeaba? Flash. Da, cum trebuie să dăm-o? Slash? Da. Dă-i cu... Aha, ok.
Nu. Și că este normal. Este normal? Da. Ok. Cu 3. Am să vă bat un puțin. Hai, vii să ne batem. Hai, fac. Și noi trebuie... What the fucking fuck? Așa trage un profesionist. Aude-mă. Aoleu, mamă, ce-am făcut? Hai să-mi iau și eu treburile din inventory. Mi-a dat-o cu între cerul lui. Mă, mai asta dacă era mai mult, știi ce zic? Mă, băi, așa uite. Salutare. Eu stai să dacă chiar sunt de mai jos. Stai acolo. Nici nu se duce, e frumos. Că ți-e gurița mea. Stai să încerc eu, dacă dau de sus. Dacă dai tu de sus în mine, hai să vedem. What the fuck? Nici până aici l-a ajuns. Stai. Hai să mă duc la blue team-ul meu. Bă, dar e cam ciudată mapa, nu crezi? Am făcut o ciudată rău de tot noi. Adică tu nu mai bine. Te facem aici un cu roșu, păi tu trebuie să facă bomba. Da, nu, că fiși nu te tu debuie să nu se facă nimic. De ce pe ăla? Nu te mai uita unde sunt. Terișule. Nu, trebuie să... Dacă văd că... Ai, ialau, ialau, ialau. Eu, Utorsul. Am pus eu că era super. Am mai trebuit asta. Hai! Ce ai, mă? Fac așa ca să-ți atrag putință. Și unde ești? Eu credeam că ai ieșit din mapă. N-aveți din mapă decât 6 pic. Unde erai, mă? Bă, Eram acolo de vă ascult. A? Ai făcut blocul de dor. Am pus blocurile de dirt acolo. Nu am făcut da. Păi am pus blocurile de dirt acolo, frate. Uite, ai văzut, eram în gaura aia acolo. Uite, în gaura aia acolo eram. Ok. Ce de asta? Cu M30-ul. Klein. Mai omorât cu Klein. Da, da, bine. Că mă duc, episodul mai bun, nu e, vedea în câteva minute pentru că mai fac un episod pentru că e prea bun. Pa, pa!